Atunci când sunt necăjit, mă opresc și pot gândi. Ghinionul por cu mine, nu știu când e rău sau bine. Îmi pare rău că am îmbătrânit și anii mi s-au dus, dar toată lumea m-a bătit, o vorbă bună nu mi-au spus. Așa sunt zilele mele, una bună 10 rele, nu dă Doamne cineva să mă scape de lumea rea. Așa sunt zilele mele, una bună 10 rele, nu dă Doamne cineva